Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Mesajul pentru tine este sursa intuitivă. Avem numărul 10, foarte important pentru tine, sau cifra 1. Deci eu simt aici că tu te afli într-un moment de schimbare, închizi un capitol al vieții tale, deschizi alt capitol. Avem așa: ascultă-ți inima, ai încredere în tine și vei primi răspunsurile. Dacă ești într-o perioadă în care nu știi ce să alegi, nu știi ce să faci, această carte îți propune să-ți asculți foarte mult sufletul, pentru că acolo există cu adevărat o ghidare. Da? Sufletul nostru este ca un GPS care ne conduce pe un drum fără gropi, da? Pe un drum bun. Bun, hai să vedem în continuare ce spune și acest oracol de la Arhanghelul Gabriel, un mesaj. Și avem așa: trezește-ți sufletul, cifra 7, foarte importantă pentru tine. Deci este o cifră magică. Și avem așa: încă din momentul în care sufletul tău s-a încarnat, nu a trecut nici măcar o zi în care el să nu își pună întrebări cu privire la alegerile pe care le faci în viață. Acordă-ți timpul necesar pentru a privi în oglinda sufletului și urmărește să-l descoperi neîntârziat. Ești pregătit să pornești pe un drum nou. Foarte frumos. Deci, se pare că tu ești într-un moment de schimbare. Deci, așa spune și Arhanghelul Metatron, da? Și Arhanghelul Gabriel. Deci, Universul îți vorbește prin sufletul tău. Și dacă tu în acest moment te afli într-o perioadă de schimbare, este foarte important să faci ceea ce simți, chiar dacă din punct de vedere rațional lucrurile par nu se lega, știi? Sau dacă mintea ta, știu eu, îți spune nu o să fie, nu o să iasă, dar dacă sufletul tău, da, strigă foarte tare că își dorește să mergi în acel loc, să te întâlnești cu acea persoană, este bine să-l asculți. Bun, hai să vedem, simt eu să vedem acum ce mesaj are tarotul, da? Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. A ieșit prima carte pentru sufletul tău. La bază avem 10 de bâte, împăratul, 2 de bâte, o legătură cu un berbec. O perioadă de pauză, de așteptare mai lungă, 2 zile, 2 săptămâni, maxim 2 luni. O perioadă în care văd eu că e nevoie să te organizezi foarte bine, da? Pentru că văd aici foarte multe responsabilități în spinarea ta, multe responsabilități pe care tu le duci în spate, sunt multe responsabilități pe care e nevoie să le onorezi cu prezența. 10-le ăsta de bâte poate să vorbească despre o perioadă mai aglomerată, dar poate să vorbească și despre un moment în care te afli într-o schimbare, că e tot numărul 10, cum spunea și Arhanghelul, deci e vorba de un moment de închidere a vieții tale. Poate aceste responsabilități te pot copleși, dar ți se cere clar o foarte bună organizare. Pentru tine avem 9 de cupe, ești într-o perioadă în care ți asculți sufletul, faci tot ceea ce simți, este o perioadă în care știi foarte bine ce îți dorești, este, bineînțeles, o perioadă în care te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău. Hai să vedem, 9 de cupe. Deci e ceva ce începe. Uite, avem relația, deci e o bucurie mare aici legată de o relație, o colaborare, o poveste de iubire. O eliberare. Uite, văd o persoană care e foarte gânditoare, da? Se gândește cum anume să se elibereze sau se gândește cum anume să-ți scrie, cum anume să te caute, cum anume să reluați legătura. Da? E un moment al vieții tale în care ești foarte constant în relațiile tale, ești foarte obiectiv. Mai mult decât atât, văd aici o relație care durează de mult timp. Poate să fie o relație în familie, poate să fie o relație cu un prieten, din ce văd eu aici. Mai vreau o carte.
Și avem așa inamicul, da? Și o persoană care nu face mare lucru. Poate e cineva de prin jurul tău și avem așa. Și voila, deci poate e cineva care are o problemă aici, din ce văd eu. Poate să fie o problemă în dragoste. Atenție. Pentru casa ta avem un 3 de bâte, deci pui un pas înainte în legătură cu ceva ce vrei să faci pentru casă, pentru familie, în plan personal. 3 de bâte înseamnă și o primă bucurie, o primă victorie. Tot 3 de bâte poate să însemne și o eliberare pentru sufletul tău, deci reușești să te eliberezi de ceva important, pui un pas înainte, te uiți foarte mult spre viitor. Poate să fie și că îți vine cineva în casă. Scrisoarea și consolarea, da? Cineva care îți dă o veste, cineva care îți spune, uite, mă gândesc la tine sau mă gândesc cum anume să rezolvăm situația respectivă. Mai vreau o carte. Avem văduvul, da? Deci e vorba de o persoană care se uită foarte mult spre trecut sau este vorba despre o persoană care se concentrează foarte mult spre trecut. Avem o femeie. E o perioadă în care e ca și cum îți asumi anumite responsabilități pentru sufletul tău. Dar mai văd și pe cineva care e gelos sau geloasă. Pui un pas înainte în legătură cu o situație din trecut care nu s-a rezolvat la timp, din ce văd eu. În curând avem 10 de spade, deci în curând o durere foarte mare a cuiva, cineva care se simte pus la pământ dintr-un anumit punct de vedere. Tot 10 de spade înseamnă un sfârșit, o eliberare. 10 de spade înseamnă și o altă etapă a vieții tale. Hai să vedem, 10 de spade, e cineva foarte trist aici. Poate e un sfârșit din care, uite, tu ești bine. De ce văd eu? Văd o inamică, o veste. Cineva care îți dă o veste, da? Care fie e o veste bună pentru persoana respectivă și ție e posibil să nu-ți placă, fie invers, da? E o persoană care pune punct la ceva, renunță la ceva și pentru tine, uite, ești victorios dintr-o situație. Și avem prietenia, fidelitatea. Cineva care, nu știu, vrea să se împrietenească cu tine sau cineva care îți vorbește despre ideea de fidelitate, de relație. Și avem bucurie. Poate să fie și o întâlnire cu un prieten sau cu o prietenă care se simte puțin dezamăgit sau dezamăgită. Poate să fie și asta. Avem arcana moartea din nou, deci e vorba totuși despre o transformare, despre un sfârșit aici de care auzi. Poate ceva legat și de un copil sau o persoană mai tânără, o persoană nouă. Ia să mai iau o carte. 10 de spade, aia e și falsitatea. Se pare că falsitatea cuiva, da, se închide în curând, da? Și din acest motiv a apărut 10 ăsta de spade. În viitor, 4 de cupe, în viitor, văd aici că simți nevoia de odihnă, de retragere. 4 de cupe poate să însemne și o persoană care se simte obosită, plictisită, cineva care refuză anumite lucruri. Hai să vedem în viitor despre ce e vorba. Avem o persoană geloasă și o femeie. Deci în viitor văd aici o persoană geloasă. Parcă e o persoană care, știu eu, reacționează într-un mod ciudat, doar că
poate avea legătură și cu faptul că e ca și cum fie nu te mai interesează, fie nici nu auzi, fie nici nu vrei să știi. Avem conversație, da, și amica, da, sau prietena. Poate să fie, da, o persoană foarte apropiată ție, poate să fie vorba despre o persoană dragă sufletului tău. O surpriză foarte mare, poate un cadou pe care îl primești. Ce nu știi tu? 9 de spade. Da, ce nu știi tu? Ceva care nu convine cuiva. E o persoană foarte stresată aici în jurul tău. Și face tot felul de gânduri. Poate e cineva care nu doarme bine noaptea. Sau poate este vorba despre o persoană care își face tot felul de idei în minte. Noroc și casă. Poate să fie și că tu te stresezi aici în legătură cu o veste care fie are legătură cu o instituție, cu o casă, o firmă, are legătură cu stabilitatea ta. Și ce văd eu e că tu, e adevărat, te stresezi, te gândești, dar eu văd un noroc. Da? Deci un noroc pe care îl ai. Deci e un stres, dar e cu noroc. Ce nu știi tu? Poate e o rezolvare care are loc și tu încă nu știi despre ea. Cineva care are o speranță foarte mare în legătură cu tine. Avem bărbatul. Deci poate cineva care speră, știu eu, să se apropie de tine sau cineva care speră să rezolvi un anumit lucru. Deși văd că deși văd aici că este o persoană care își și dorește cumva să-ți ofere ceva, să se apropie de tine cumva. Parcă e cineva care are nevoie de ghidare, de protecție, de ajutor. Dar e ceva pentru unii dintre voi legat și de sfera financiară. Să vedem ce nu știi tu, da? Cineva care se stresează aici în toate direcțiile. Avem inamicul, copilul și vizita. Deci, poate e cineva aici care se gândește să te cunoască mai bine sau pentru unii simt eu că e ceva legat de o persoană nouă. Fie este o persoană cu un aspect fizic mai tânăr, adică persoana respectivă are o vârstă și arată mult mai tânără, fie este vorba despre o persoană chiar mai tânără ca și vârstă sau pentru unii poate să fie o persoană nouă, pentru alții poate să fie vorba despre cineva care se gândește aici la un nou început. Ia să vedem noi. Dragostea, banii, norocul, cadoul, aoleu. Deci e o surpriză foarte mare. Constanță și speranța. Deci cineva care totuși are o speranță foarte mare, dar ce văd eu e că ceva se rezolvă în jurul tău, dar tu încă nu știi despre lucrurile astea. Pe neașteptate, pajul de cupe, o veste bună pe care o primești, o invitație, poate să fie pot fi și niște vorbe frumoase pe care le primești de la o persoană dragă inimii tale. Este vorba despre o persoană sensibilă, creativă, foarte iubitoare, cu sufletul foarte deschis. Hai să vedem. Pe neașteptate. O femeie tânără, da? O femeie tânără care îți dă o veste, care te liniștește. Pe neașteptate. O discuție pe care o ai cu cineva, de la suflet la suflet. Și avem așa, copilul și cineva care se interesează. Poate să fie și cineva din jurul tău care îți propune, poate să călătoriți într-un loc nou.
Pentru unii văd o veste interesantă care ține de o persoană mai tânără, nu știu, o problemă, cineva are o problemă, da? Cu un copil, cu un proiect, cu ceva nou. E o situație aici ciudată. Mai vreau o carte pe neașteptate. Uite, drumul și problema. Deci cineva care are o problemă la drum sau cu o mașină. Avem câinele, cadoul și sfârșitul. Un prieten avem aici, deci o persoană fidelă care, sau o persoană bună, un prieten care trece printr-o schimbare bruscă, printr-o pierdere bruscă, un sfârșit brusc pe care eu îl văd. Hoțul, gelozia. Poate o persoană geloasă, cineva care se simte trădat, mințit. Și avem ofițerul, deci e vorba de o hotărâre foarte importantă. Ce o să te mire lumea? Un succes, o realizare, o bucurie, o ușurare, o călătorie îndepărtată, un răspuns pozitiv cu lumea aici, faptul că ești în lumea ta, ești acolo unde trebuie, știi foarte bine ce-ți dorești. Hai să vedem. Ce o să te mire cu lumea? Lumea reprezintă un succes, o bucurie. Ce o să te mire? Reuniune, prizonierul și bucuria. Deci e ca și cum reușești să semnezi un contract, reușești să faci o înțelegere cu cineva. Poate să te mire, știu eu, și faptul că cineva alege să se elibereze dintr-o închisoare. Sau ce mai văd aici, că e cineva care e prins undeva, e ca și cum se simte captivă persoana asta, se simte blocată. Văd o întâlnire de asemenea între două persoane și de aici văd și o petrecere, o bucurie. Și avem o problemă, uite, legată de o femeie matură acum. Ce o să te mire? E un hoț, da? E cineva care vrea să se strecoare în viața ta. Poate să fie și cineva din jurul tău care află că e mințit, e trădat. Deci, uite, parcă e cineva care prinde hoțul la bani. Cineva care prinde hoțul, cineva care își dă seama că a fost furat, mințit. Hai să vedem ce o să te mire. Dragoste, deci o persoană îndrăgostită sau o veste pozitivă pentru inima ta. Avem casă, bani, un cufăr, fie e vorba de o moștenire, fie este vorba despre un teren, un proiect, stabilitate materială, o avansare la muncă. Pentru unii poate să însemne și o călătorie într-un loc scump, da? Sau într-un loc diferit. Și avem dorința, deci poate e o dorință care se realizează. Hai să vedem. Ai și o carte, bani mulți. E surpriza are legătură cu bani mulți. Așa văd eu aici. Hai să vedem mai departe. Dar avem bani puțini și supărare și dragoste sinceră. Poate să fie o veste pozitivă legată de sfera materială și o veste mai puțin plăcută legată de dragoste. Pentru unii văd aici o persoană care se simte rănită, care se simte singură, abandonată, lăsată deoparte. Ce o să te mire aici e o scrisoare de la drum lung sau o veste legată de străinătate, o veste legată de o plecare. E ceva legat de o mutare sau ceva pe termen lung. Proces și judecată, companie plăcută și bărbat tânăr avem aici.
Deci pentru unii, eu simt că, deci din nou mi apare ideea aceasta de persoană nouă, o persoană mai tânără, o persoană cu o energie mai tânără. Da? Eu văd aici că e ca și cum reușești să cunoști pe cineva care, uite, ți aduce schimbare. Deci avem cunoștințe noi. Cunoștințe noi și o bucurie mare. Hai să vedem un ultim mesaj din partea oracolului astrologic, dar mie mi este foarte clar că tu aici treci printr-un moment de schimbare și e parte de o realizare foarte mare. Ești așa, casa a noua, cu mesajul explorare. Deci vrei să explorezi ceva, poate are legătură cu străinătatea, poate are legătură cu studiile. Avem zodia Pești, foarte multă sensibilitate. Avem ascendent și prima casă. Ei, eu cred aici că are legătură, uite, poate chiar cu o mutare, cu o închidere karmică, cu o eliberare, o lecție, o iubire sinceră, mai simt eu să-ți transmit. Și avem zodia Balanță aici, da? Progres, călătorie. Muncă. Pentru unii simt că e vorba de o avansare la locul de muncă sau de a avansa un proiect foarte important pentru tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.